Salutare familie! Astăzi vorbim despre o problemă de siguranță națională. De obicei, primul impact cu drogul este întâlnirea cu plăcerea supremă. Și atunci mușcăm omeala și iluzia drogului. Pot să am control, mă pot opri oricând, e doar de data asta. Nu fac niciun rău, nu voi ajunge niciodată dependent. Mi-a plăcut. Refugiul meu era în droguri. Eram îndrăgostită de drog. Și am vrut să experimentez și eu. Ce nu știi însă la începutul consumului este că mai devreme sau mai târziu drogurile îți aduc nota de plată. Aveam episoade psihotice foarte puternice. Aveam 52 de kilograme. Atât de mulți oameni din jurul meu care au suferit. Și am făcut prima mea supradoză de droguri. Am început să mă urăsc. Am fost internat la psihiatrie. Nimeni nu mai avea încredere în mine. Și la 17 ani am încercat să mă sinucid. Fără bariere e un paradox. Prima etapă a consumului vinde iluzia libertății, dar de fapt te conduce către cele mai adânci limitări, ajung să îți fure totul: demnitatea, relațiile, visurile, emoțiile, sănătatea, dragostea și ani din viață. Campania Fără bariere își propune să ne aducă pe fiecare față în față cu foștii consumatori, cu specialiști din domeniu și împreună să clădim o familie în care să discutăm sincer tot adevărul despre droguri. Deci cum a început totul? Anul trecut, în vară și în toamnă, s-au întâmplat foarte multe lucruri nasoale care au avut legătură cu drogurile. Așa că președintele țării, Iohannis, a venit și a strâns toate ministerele, a făcut el un CSAT, adică să zicem așa pe limba noastră a neștiutorilor de administrație publică, o întâlnire cu alți oameni importanți din stat și au zis: băi, este o problemă cu drogurile, faceți ceva. Așa că Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse s-a văzut responsabil să organizeze o campanie de prevenție legată de droguri. Acum, după cum știți poate din alte vloguri în care ați mai auzit, în care v-am mai povestit, eu sunt acolo consilier al ministrului Natalia Intotero, care conduce Ministerul Familiei. Bun. Și parte din această responsabilitate legată de a face ceva în privința drogurilor a ieșit această campanie antidrog care se numește Fără bariere, tot adevărul despre droguri. Chiar acum dăm interviuri la presă și mare parte din ajutorul de diseminare a informațiilor îl are și presa că ne ajută. Eu lucrând acolo la minister, fiind responsabil cumva de chestii legate de comunicare, după cum voi știți, m-am implicat all-in în ce înseamnă prezentarea mesajului și organizarea cumva a tuturor ideilor despre prevenție legată de droguri și să le punem cumva într-o formă în care să ajungem la oameni și să ne facem înțeleși. Haideți să dăm un rând de aplauze pentru toate persoanele care și-au luat din timpul lor ca să vină să afle tot adevărul despre droguri. La început așa a fost pentru mine și am crezut că nu există consecințe. Și nu le-am luat în serios. Și uite, așa s-a terminat și evenimentul de la Suceava și cu ocazia asta vrem să vă mulțumim din suflet pentru mulțumim frumos că ați venit atât de mulți, a fost packed. Oamenii n-au putut să mai intre în sală. Transmite salutări de la... Dragilor, aceasta este locația de astăzi din Constanța, aula Universității Ovidius. Și aici este bulevardul Mamaia. Am colaborat și cu alte ministere, cu Ministerul Sănătății sau Ministerul de Interne, cu Agenția Națională Antidrog. Veneau foștii dependenți prin asociația Teen Challenge. Noi care trebuia să punem, adică Ministerul Familiei, că trebuia să punem cumva toate într-un ceva unitar și să prezentăm și pe internet și apoi să mergem și în caravană prin țară. Toate chestiile astea una peste alta așa s-au lipit de frumos încât s-au creat niște evenimente în 20 de orașe din țară, iar la unele am fost și noi, adică eu, Sara, și la Brașov am fost și toată familia și la unele am fost și cu Amza. Așa că ceea ce ați văzut voi până acum sunt evenimentele care au avut loc în caravan. Nu doar consumatorii vorbesc în campania asta, ci și instituțiile care au experiență în domeniul ăsta, adică siguranța școlară, poliția, Agenția Națională Antidrog, trafic de persoane. Așa că acum ne organizăm care, cine, cât și cum o să vorbească și când o să intre pe scenă. Voi poate ați văzut vlogul ăla în care au venit niște foști dependenți de droguri la noi acasă, din centrul Teen Challenge Cluj, și am făcut ca un fel de tabără de 2 zile și am avut un timp fain. În momentul în care noi am programat întâlnirea asta, cândva prin toamnă,
înseamnă, habar nu aveam eu că vreodată voi face parte din această campanie și că se va realiza această colaborare și cu Teen Challenge. Dumnezeu așa a aranjat lucrurile și iată că în urmă cu o lună de zile, când exact înainte cu câteva zile să mă apuc să lucrez la campanie, ei chiar au venit la noi acasă, așa că s-a sudat cumva o relație, am înțeles foarte bine cumva ce se întâmplă în viața lor, a dependenților de droguri. Hai să vă fac cunoștință cu studentele de la Teen Challenge, House of Joy. House of Joy, da? Este Joy că ați primit... you help house, ok. Ok. Ați primit câte un tricou? Da. Branduite toate? Ok. Autograf. Da. Daria este pe filmări, da, pe fărăbariere.ro, găsiți mărturia ei, foarte strong și vine și în campanie cu noi. Astăzi nu e, dar poate să fie în celelalte orașe. Da. Ai emoții? Da? Am un pic emoții. Trebuie să vă fac cunoștință cu Geo, ea este directoarea de la Teen Challenge House of Joy. Cel mai mult cu Geo am lucrat pe mesajul campaniei. Evenimentele s-au ținut fie în săli polivalente, fie în săli de teatru sau, știi, săli din astea mai speciale, așa, în care a fost o atmosferă mai intimă. În general, feedback-ul a fost super. Tinerii, adolescenții au zis că nu au mai fost niciodată la o campanie antidrog la care nu s-au plictisit și la care au învățat ceva, au văzut o experiență de viață și au putut să înțeleagă cumva, despre ce e lumea asta a drogurilor. Pentru că exemplu personal are o putere extraordinară. Țin minte că Luci, unul dintre băieții care au dat mărturie, zicea că venea la noi cineva în campanie care n-avea nicio treabă cu drogurile și îmi zicea mie că să te droghezi nu e bine și că de unde știi tu, mă, că nu e bine? Că eu o fac și n-am nicio problemă. Și asta e un gând pe care majoritatea tinerilor îl au. Majoritatea au încercat sau dacă n-au încercat au auzit povești de la unii alții cum că nu ar fi atât de rău și că ce ne spun nouă unii îmbătrâniți și spălați pe creier că nu e bine. Așa că au venit foștii consumatori în campanie și ne zic ei de fapt cum e, pentru că ei înțeleg toate etapele consumului. Refuzul meu era în droguri. Cum te simți, iubita? Sunt super emoționată, văd seara asta imensă de 4.000 de persoane, nu știu cum o să se umple. Dumnezeu să o umple cu oamenii exact potriviți care trebuie să audă mesajul ăsta. Deci cred că în afară de București, peste tot a fost full house, adică erau sute de oameni care nu puteau să intre în sală, că nu mai aveau unde, nu ne mai lăsa Isus să-i lăsăm să intre. A fost fain, chiar vorbeam cu Rareș Chiriloae, președintele Autorității Naționale de Protecție a Copilului, că e ceva total diferit față de ce am mai auzit noi sau în campanii în care am mai fost implicați. Dragilor, haideți că vă luăm astăzi în campania Fără Bariere tot adevărul despre droguri. Chiar acum suntem la Brașov. Este full house, de fapt full house plus, sunt mai mulți oameni decât ar trebui să zicem. Nu, ar trebui să fie tot orașul, dar decât ne permite sala. Astăzi este al 10-lea oraș, am fost până acum noi, cel puțin ca familie, în Suceava, în Bacău, București, Ploiești, Constanța. Acum suntem la Brașov, urmează să mergem la Sibiu, la Târgu Mureș, la Cluj și Baia Mare. Hai să vezi cine a venit? Hai. Nepoțica mea de 3 săptămâni, adică de o lună, imediat. Deci nu mai pot. A venit și aici în primul rând să susțină tot adevărul despre droguri. E prea multă lume care vrea să participe la eveniment, efectiv am închis ușile, că nu facem față. Deci nu e că e full house, nu mai putem să mai primim oameni, sunt prea mulți. Îmi dau seama ce nevoie este de campanie antidrog în România. Să dea Dumnezeu să continue proiectul. Ai chiulit de la școală ca să vii? 2 ore. 2 ore? Nu ți-a motivat absențele? Da. Da? Am lipsit 2 ore, asta e fain. De la școală? Da. Eu nu mă așteptam să fie full house. Nu? Nici, deci e plin. 3, 2, 1! De obicei, primul impact cu drogul este întâlnirea cu plăcerea supremă. Hai să dăm un rând de aplauze pentru voi toți, că ați venit și sunteți prezenți! Campania Fără Bariere. Am venit să avem discuții libere despre consumul
de drog. Când planificam noi acolo în minister, împreună cu doamna ministru Natalia Intotero, evenimentele astea, a venit dânsa cu o idee foarte tare, zic eu, ca oamenii politici, autoritățile locale și inclusiv ea, care cumva a lipit totul împreună și a făcut campania asta să existe, să nu vorbească, ci rolurile principale să fie foștii dependenți. Nu ne-am dorit să fie atmosfera aia de am venit la ședință cu părinții, come on, hai să-i spună ăla prelegerea și bine, hai să plec acasă că mi s-a motivat absența, că am venit la campanie și... Știi? Și uite, s-a dovedit de succes treaba asta. Vă mai aduceți aminte de băieții ăștia tari? Mulțumim și jurnaliștilor care duc mesajul mai departe. La noi acasă. Astăzi suntem în turneu cu toată țara. Cu ei și cu alții de la Tincelej, dar... Bag un blant, m-am prăjit, mam! Și aici nu se poate. Peste tot în țară am zis versul ăsta și toată lumea îl știe. Mamă, e dureros. Știți care e concluzia? E plin de minciună. Dragilor, este plin de minciună și de asta facem această campanie, pentru că vrem să vă spunem tot adevărul. Provocarea mea, și eu sunt influencer și, artist am fost, dar provocarea mea pentru toți influencerii și toți artiștii din ziua de azi, vreau să ne spună nu cum te simți doar vineri și sâmbătă seara, ci vreau să ne spună cum se simt a doua zi dimineața. Sunteți de acord? Ați vrea să auziți și partea aia de adevăr? Da. Să știți că în spate la tot ce vedeți voi aici sunt niște oameni care vă iubesc din toată inima. Vedeți voi? Imaginați-vă că afară, fix acolo la ieșire pe unde ați intrat, vă așteaptă un șarpe. Acum, dacă noi nu vă zicem de acel șarpe, înseamnă că vă iubim? Aveți dreptate, mai tare! Nu! Înseamnă că vă respectăm propria opinie, propria viziune, că suntem politically corect, că nu vrem cumva să vă deranjăm, că vă respectăm? În niciun caz nu. Pentru că afară, după cum ziceam și în video, este un șarpe care nu va ierta pe nimeni. Șarpele se numește consumul de droguri. Mulțumesc foarte mult, mă simt acasă aici, vă iubesc din inimă. Haideți să dăm un aplauze pentru Paulina Beș! Tot adevărul despre droguri înseamnă să admitem că există o perioadă de plăcere în care drogurile îți promit raiul pe pământ. De asemenea, tot adevărul înseamnă să vorbim și despre consecințe. Și cum ziceam mai la început de video, aș vrea ca artiștii să ne spună și cum se simt a doua zi dimineața, nu doar seara la distracție. Așa că tot adevărul despre droguri înseamnă consecințele pe care le aduc drogurile. Și indiferent că astăzi avem niște droguri legale sau ilegale sau vom avea în curând poate altele legale, ceva-și bunii, nu înseamnă că drogurile sunt bune. Am 28 de ani, 10 ani de dependență de droguri. Din clasa 5-a până pe clasa 7-a mi-am luat foarte mult bullying în școală. Am 11 prieteni care au murit din cauza consumului de droguri. Acești traficanți mi-au vândut oferta de a face trafic. Am ajuns la 20 de ani să fiu responsabil de moartea cuiva. Toate materialele video pe care le-ați văzut, ele sunt pe canalul de YouTube Fără Bariere, pe Instagram Fără Bariere, pe TikTok Fără Bariere și mai ales toate informațiile centralizate pe o platformă fărăbariere.ro. Acum uite-te la video până la final și o să intri după aia pe ele, îți las și în descriere linkurile. Dar ce vreau să spun este că poate față de alte campanii antidrog, un lucru diferit este că în campanie au venit foștii consumatori. Mărturiile și exemplu personal și povestea de viață are o putere extraordinară. Haideți să-i primim cu căldură ca la Brașov pe Sebi și pe Rafa! Așadar, am fost dependent total de zile de droguri. Bineînțeles că nu m-am gândit la început ce o să urmeze. Dacă drogurile ar fi fost bune, eu aș fi primul care m-aș fi drogat astăzi. Mă trezeam după prima doză și ziceam, nu e chiar așa de o să consum.
Eram întâmplat că era faină, dar aceste substanțe chimice naturale sau sintetice după un timp ajung să ne modifice pur și simplu modul de a gândi, așa cum Dumnezeu ne-a lăsat. M-am spus în campanie, spun și aici, campania asta este mult mai mult decât o campanie de prevenție antidrog, este o campanie în care niște oameni își arată inima plină de dragoste, se vulnerabilizează maxim și de dragul noi generații vin și vorbesc. Mărturiile, mamă, deci sunt cutremurătoare. Cei mai privilegiați din încăperea astea sunteți chiar voi. Eu când m-am apucat să trag, habar n-am avut ce înseamnă drogurile. Și mi-am luat informația din ceea ce cântau, nu știu, muzicele hip-hop. Și eu un țânc la 14 ani vedeam pe ăștia că le merge bine, că ei pot și atunci mi s-a părut cea mai cool chestie. Și n-am ajuns dependent din prima, dar m-a atras anturajul. Vreau să fiu și eu acceptat de către ceilalți din jur și am crezut că așa am găsit validarea. Doar consumând droguri și o fost faină început. Și la 16 ani am avut primul flagrant făcut la dealerul meu cu mascați. La 17 ani am renunțat la rețetă, de la ea am dat de prafuri, de cristale, de pastile, de tot felul de chestii de genul, mergeam la petreceri de noapte, festivale, până în vama veche. Săraca mama îmi spuneam că mă duc la mare la 16 ani. Cum? Cu ce bani merg la mare? Ziceam, lasă că știu eu, că tu nu mă înțelegi, că ești o vechită. Și la 21 de ani, după 7 ani de dependență, am făcut o supradoză la seringă, am făcut multiple atacuri de panică și nu am mai fost cool. Și atunci am căzut la pământ când am vrut să mă arunc în fața trenului și singurele cuvinte pe care le-am putut spune a fost: Doamne, salvează-mă că nu vreau să mor. Nu mai știu ce să fac. Toată perioada asta a fost o perioadă de mega sacrificiu și nu o spun ca să mă laud, doar o spun așa ca și cumva că a fost greu. Până să înceapă campania la 1 aprilie a trebuit să muncesc, cred că 14 ore pe zi la toată treaba asta și am muncit cu săptămânile și am neglijat-o și pe Sara și pe copii cumva. După aia am început campania și am început să fim în oraș, copiii au rămas acasă cu bunica, erau și bolnavi, nu eram plecați, urma să intrăm pe scenă și Amza vomita, eram pe drum către o altă locație, ne sună de la școală că un copil trebuie să vină cineva după el. Cum să zic, a fost așa greu, dar am făcut-o cu toată bucuria pentru că am simțit în inima mea și Sara, noi am simțit că trebuie să facem asta, e o chemare din partea lui Dumnezeu. Îmi stă pe limbă să răspund și eu la întrebarea cu legal, ilegal. Îmi dați voie să-mi spun și o părere? Alcoolul e legal? Tutunul e legal? Prostituția e legală? Ba da, e. Aha. Înseamnă că sunt bune? Brelandezul e legal? E legal. Vedeți voi, drogurile nu sunt o problemă în profunzime, nu sunt o problemă legală. Drogurile sunt o problemă morală. Hitler, pentru cei care sunteți la școală și ați învățat despre al doilea război mondial, au omorât vreo 6 de milioane de evrei legal. Pentru că așa considera societatea, că e bine. Drogurile au legătură cu binele și răul, cu adevărul sau minciuna. Ascultați voi tot adevărul despre droguri și apoi cântăriți dacă este un lucru bun sau nu. Eu am încredere în voi că sunteți o generație bombă, pentru că sunteți generația copiilor mei și că veți gândi mult mai mult decât legal, ci veți gândi în termen de adevăr, minciună, bine sau rău. Un aplauz pentru voi! Eu sunt părinte, la fel ca și alți părinți, ne punem întrebarea, da, și ce să fac, cum să vorbesc cu copilul meu. Și cred că cel mai important lucru este, în primul rând, noi și ca părinți, dar și ca și copii, este să ne dăm seama că trebuie să vorbim. Trebuie să vorbim, asta nu este un subiect pe care să-l ignorăm. Din tot research-ul meu pe subiectul ăsta îmi dau seama că drogurile nu iartă pe nimeni. Poți să fii la curte împărătească sau poți să fii într-o colibă, poți să fii educat sau needucat, deștept sau prost, drogurile nu iartă pe nimeni. Deci oricine este predispus riscului de a cădea în patima asta. Discuțiile sunt cele mai importante și un start ar putea să fie chiar vizionarea de mărturii. Pentru că, vedeți, dacă nu o facem noi în familie, altcineva o să facă pentru noi. Și atunci mă întreb, oare ce e mai bine, ca copilul meu să afle informația completă de la mine sau de pe stradă,
de la cine știe ce anturaj. Voi ne-ați dat niște mărturii, dar voi, în esența voastră, nu e părerea mea, dar, da? Eu sunt un actor acum. În esența voastră, voi sunteți mai vicioși decât alți oameni. V-ați dat voi pe derdeluși. Eu cred că ar putea să existe oameni care pur și simplu bagă o papacioaca, o liniuță și atâta. La party-ul ăsta, după aia ne mai auzim la afară cu un alt consum și doar atât. Acum întrebarea, există consum responsabil? Nu cunosc personal astfel de persoane. Cel puțin așa este la început, după care pur și simplu te prinde dependența asta. Nu există așa ceva. Eu știam răspunsul ăsta, de asta am și întrebat. Sebi, zine și tu câți prieteni responsabili ai? Chiar dacă ai face, să zic, ocazional, te schimbă caracterul, ții lucruri în ascuns, vine rușinea să nu afli stânga ce face dreapta, că eu mă dovesc, și ascunzi lucruri și minți oameni din jurul tău. Și am încercat ocazional și am ajuns dependent. Este o chestiune de timp până vine nota de plată. Vă invit să intrați pe fărăbariere.ro. Este un hub în care am adunat nu doar mărturiile foștilor dependenți, ci și articole utile de la oameni care se pricep în domeniul ăsta. Să intrați pe YouTube, pe Fără Bariere, vă las aici un link, să dați și o abonare pe Instagram și arătați-vă dragostea pentru noua generație dând un share, trimițând cuiva materialele astea. Nici nu știi cine are nevoie. Ca o mică paranteză, sunt atât de mulți oameni care au cerut ajutor. Și asta este extraordinar, că doar noi nu putem să facem treaba asta. Este o muncă colectivă. Asta e provocarea mea. Vorbiți în familiile voastre și dați mai departe acest mesaj. Mulțumesc!